Bună ziua! Astăzi sunt în standul producătorului Forster și vreau să ne uităm un pic la acest camper. Este un camper lung de 6,36 m. Eu am intrat un pic în el așa și am văzut câteva, sau cel puțin o chestie care mi-a atras puțin atenția. Ne uităm în primul rând aici la detaliile tehnice pentru cei care sunteți interesați, inclusiv prețul îl vedeți aici. Oricum, informații puteți găsi și pe internet. Prețul, cum știți, în Germania este preț cu TVA-ul de Germania, care este 19%. În România TVA-ul este de 21%, precum știți. Vorbim aici de o mașină pe șasiu Fiat, cu motorizare Fiat, cutie automată, sistem multimedia Pioneer, până acum nimic deosebit. Aici sunt scaunele pasagerului și șoferului rotative. Deasupra aici este un spațiu de depozitare unde putem pune rapid foarte multe lucruri. Venim, de exemplu, iarna și avem o geacă, un fular, mănuși și le putem arunca acolo. O trapă mare, lumină cu touch. Living-ul este clasic, nu e nimic deosebit aici. Bancheta cu două locuri în spate, masa cu partea extensibilă de desubt. Aici este acest raft cu un despărțitor la mijloc pentru depozitarea diferitelor lucruri. Hai să intrăm la baie. O baie mărișoară. Am văzut, de exemplu, la alte modele baia puțin mai înghesuită. Asta este destul de aerisită. Aici avem o chiuvetă interesantă, drăguță. Aici are spațiul acesta unde se poate pune săpunul. Aici se pune un pahar special unde se pune pasta de dinți și periuța. La fel, diverse obiecte pe care le utilizăm la baie. Are aici două oglinzi, aceasta mare și mai are acolo sus una. Aici văd că față de alte modele care teoretic aici au un perete despărțitor, acest model nu are acest perete despărțitor. Mergem mai departe. În spate este, fiind un camper de 6,36 m, paturile sunt pe lateral, sunt două paturi, stânga-dreapta, iar aici, pe mijloc, dacă dăm și această policioară, dacă o scoatem de aici, se face paturi separate, se poate merge pe acest culoar. Sau dacă vrem să avem un pat matrimonial foarte mare, am pus aceste două prelungitoare și, după cum vedem, patul devine astfel foarte mare. Este practic cât toată duba, cât toată lățimea dubei. Aici de desubt este garajul, dar o să mergem prin spate să ne uităm. Hai să vedem ce este aici. Aici este un spațiu de depozitare micuț, unde putem pune pantofi sau diverse alte obiecte. Aici, în partea de sus a camperului, avem pe partea pasagerului o serie de 3 spații de depozitare pentru haine. Sunt mari și mai sunt încă două pe partea asta cu șoferul. Aici avem două chingi, una aici și una acolo, la fel și pe partea opusă. Asta îmi indică mie că aceste paturi se pot ridica și se prinde cu chinga acolo. Astfel îmi creează aici un spațiu unde pot transporta
diverse lucruri în general sportive. Poți să pui o motocicletă, poți să pui un caiac, pentru că în momentul în care se ridică aceste două paturi, practic de acolo din spate, de la uși până aici în față, sunt undeva vreo 4 metri. Și putem băga inclusiv o placă de surf și așa mai departe. Hai să ne uităm un pic. Aici avem o priză pentru 230. Dar ce mi-a atras mie atenția la acest model, aici este o garnitură, probabil căzută de pe aici. Ce mi-a atras mie atenția la acest model este faptul că bucătăria, după cum vedeți, o să vă arăt imediat, este foarte înaltă, adică nu este, nu știu, cred că e cu vreo 10 cm mai înaltă. Aici, la intrare, avem un frigider de la Thetford cu congelator. Acesta, față de celălalt model de la Dometic, nu are dublă deschidere. Dar haideți să vă arăt această bucătărie. După cum vedeți, stau în picioare lângă această bucătărie și îmi vine blatul de lucru undeva pe aici. În general, celelalte bucătării sunt mai jos, nu știu, undeva cam așa. Deci eu zic că au mai încercat să creeze niște spații, pentru că au mărit aici, bun, este zona în care se pun furculițele, tacâmurile, dar nu prea înțeleg de ce ar trebui să fie atât de mult spațiu. În fine, ei știu mai bine, producătorii. Aici, într-adevăr, în acest sertar se pot pune vase mai înalte și așa mai departe. Aici chiar este un spațiu imens. Are în jur de, cred că 80 de centimetri pe undeva la vreo 30 de centimetri. Aici este pompa de apă. Prin înălțarea acestei zone de bucătărie, practic, producătorul a vrut să creeze mai mult spațiu în zona asta. Astfel a putut să pună și un frigider mai mare față de cele care sunt la celelalte modele unde bucătăria este mai joasă. Aici este un blat de lucru, alt blat de lucru, chiuveta care e destul de adâncă, are cam o palmă. Un aragaz aici cu două arzătoare de la firma Can. Hai să mergem un pic să vedem și în zona de spate. Aici este bușonul pentru alimentare cu apă. Aici este spațiu pentru două butelii. Văd că au montat maneta de la verandă aici sub pat, ceea ce nu e un lucru rău. Încă un spațiu de depozitare. Aici se vede că au pus izolație, dar aici nu este izolat pe stâlp. Aici poți depozita lucruri interesante, destul de mare spațiu, mărișor, nu mare. Această podea se poate practic scoate și putem avea un portbagaj destul de mărișor, unde se pot pune foarte multe lucruri. Acestea sunt chingile de care vă povesteam că se prind sus acolo pe tavan. Fiecare ușă are geamuri prevăzute cu plasa anti-insecte și rulou de intimitate. Cam asta este prezentarea acestui model de campervan de la producătorul Forster.
Mulțumesc pentru vizualizare și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să activați clopoțelul de notificări pentru următoarele materiale.